Doi români ce se ocupau cu Alba Neagra pe podul Westminster din Londra au fost arestați de doi polițiști sub acoperire îmbrăcați în Batman și Robin Hood. Batman sau polițistul Watson și Robin sau polițistul Osman au arestat doi bărbați, unul de 32 și unul de 53 de ani de origine română, după ce aceștia se ocupau cu sportul internațional Alba Neagra. Polițiștii au spus că pentru a-i putea prinde trebuia să gândească un pic în afara contextului. Aveau în garderoba lor un costum de Batman și de Robin Hood și au hotărât să le folosească pentru a-i prinde pe omuleții care făceau gambling. Ideea nu a fost una rea, că polițiștii le-a chiar și ieșit treaba. Românii noștri au avut și proces. Unul dintre ei s-a prezentat și a primit o amendă de 925 de lire, iar celălalt nu s-a prezentat, a fost judecat în lipsă și Poliția Metropolitană spune că ar fi emis un mandat de arestare pe numele lui. Aici merge perfect vorba aia: prost nu-i cel ce cere, prost e cel care dă.